În ultima joi din septembrie, din sala Sinfonia Filarmonicii Pitești, vă spun din nou bună ziua și bine v-am regăsit la o nouă ediție a emisiunii Alfabet Muzical. În această seară, un nou concert sinfonic. Piazzolla și Alexandru Anastasiu, piese interpretate la vibrafon, alături de orchestra sinfonică, de invitatul meu, vibrafonistul Alexandru Anastasiu. În partea a doua, Beethoven. Bună ziua, domnule Anastasiu, bună și ziua, bun găsit! Bine v-am regăsit! Mulțumesc că ați acceptat să veniți pentru prima oară la emisiunea noastră, emisiunea Filarmonici Pitești. Ne bucurăm că există această emisiune și că, practic, discuțiile despre muzică poate pot aduce public mai mult în sala de concert, ceea ce ne dorim cu toții. Mai ales în această perioadă absolut, grea. Absolut, absolut, absolut. Pentru că și Piteștiul a trecut astăzi de 3 la 1000 de locuitori. Deci vor interveni din nou. Da, va trebui să mergem în online cât se poate și, mă rog, să vedem care sunt exact directivele, în sensul că dacă se vor putea ține concerte cu certificatul verde sau, mă rog, oricum ar fi bine să... Da. Din acest motiv am și fost destul de prezent în această vară la foarte, foarte multe festivaluri. Poate anticipam că va veni o perioadă ca aceasta din nou și... Din păcate. Din păcate, bineînțeles, și, mă rog, a fost un pic greu și obositor, dar în același timp și frumos, ca viața de artist, de altfel. Exact, atunci când faceți ceea ce vă place, nimic nu mai e atât de greu. Da, nu se resimte chiar atât de mult oboseala. Ați revenit la Pitești de data aceasta cu Piazzolla și compozițiile dumneavoastră. Și Cicorea. Și, da, și corect. De ce un asemenea repertoriu? Ne-am gândit împreună cu Consiliul Artistic să facem un program mai ușor accesibil publicului larg, deși nu e deloc ușor de interpretat nici Piazzolla, nici piesele mele sau Cicorea, dar am considerat că în felul acesta putem aduce public, un alt fel de public decât cel obișnuit, bineînțeles și cel care vine cu abonamente se va bucura în egală măsură. Și practic în acest fel ne dorim noi de fapt să aducem publicul mai tânăr în sală, să atragem și publicul tânăr, mai exact spus. Mai ales cu un asemenea instrument, vibrafonul. Da, e un instrument minunat și mai ales acesta care este de 4 octave, un instrument nou făcut de curând. Vibrafonul normal are doar 3 octave, acesta are o extensie în partea de jos, în bas, cu o cvartă, ceea ce e minunat, și cu o cvintă în partea de sus, deci nu poate decât să te ajute să-ți îmbunătățească mijloacele de expresie. Oricum, un instrument care te duce, a cărui sonoritate te duce într-o cu totul altă zonă decât suntem noi obișnuiți. V-am auzit astăzi repetând, v-am auzit în sală. Da, e minunat instrumentul și mă bucur că îl pot aduce în fața publicului piteștean. Sunteți și cadru didactic. Ați adus de data aceasta cu dumneavoastră doi tineri. Presupun că sunt doi studenți. Sunt doi studenți, da, un fost elev care e proaspăt student. Ei fac parte și din trupa Power Vibes, pe care am fondat-o împreună cu ansamblul Icon Arts de percuție. Predau deja, cred că este al 12-lea an când merg la Academia Icon Arts și acolo am format așa un nucleu frumos de tineri. Sunt și tineri de liceu chiar cu noi care cântă. Și sigur că i-am sugerat colegului nostru Paul Luculescu să-i aducem pe ei, pentru că odată știu câteva dintre piese că le-am cântat împreună și au o energie foarte bună și sunt foarte buni. Tinerii întotdeauna sunt plini de elan și doresc să cânte. Exact. Și e chiar prima colaborare a lor cu o orchestră profesionistă. Deci este... e debutul lor. Exact, e debutul lor. E foarte bine și pentru ei și pentru noi. Da, că... să fie de bun augur, să fie. Exact, exact. Să-și aducă aminte peste ani, când vor deveni atât de cunoscuți cum sunteți dumneavoastră, că au debutat la Filarmonica Pitești. Da, exact, exact. Se mai îndreaptă tinerii, în afara lor, către percuție, către marimbă, către instrumentele de percuție?
Vin din spate și nu neapărat către instrumentele melodice, se îndreaptă și către tobe, și, da, important este să fie serios și să le placă și să-și dorească să facă. Și vin din spate ceva tineri, poate nu la fel de mult ca înainte, dar sunt și sunt perspective frumoase. Adică, mă gândesc că asociind cu anii în care ați fost dumneavoastră student. Atunci era puțin atunci diferit. Cum e acum, da. Și materiile erau mult mai multe. Spre exemplu, la admitere se cerea și armonie și contrapunct și istoria muzicii. Acum e un examen destul de ușor, aș putea să spun, doar cu instrument, teorie și încă ceva. Cred că citire la prima vedere, sau, adică nu e foarte complicat să... Și probabil în perioada aceasta s-au dat examene online sau au fost acolo fizic? Sincer, nu știu ce s-a întâmplat la București în momentul ăsta. Eu o să predau de anul acesta la Brașov. Dar, din câte știu, online au fost examenele. Adică s-au trimis niște videouri și, mă rog, în felul acesta au fost evaluați. Dumneavoastră ați dat examen efectiv acolo? Da. Cum spuneți? Cum a fost atunci? Păi, cum trebuia să fie? Orice examen trecut e încă un pas înainte la construirea carierei și așa mai departe. De fapt, și viața e un examen. Sunt diverse trepte pe care le trecem în fiecare zi, avem câte un examen. Exact. Nu. Ați început cu pianul. Cum a fost? De la pian la vibrafon, la marimbă, la... Am trecut destul de târziu la instrumentele de percuție în clasa 7, am normal din clasa 5 se fac și am avut un pic de recuperat, dar am reușit să o fac cu brio și pentru că îmi plac foarte mult aceste instrumente. N-a fost greu de la pian pentru că sunt cumva asemănătoare instrumentele. Claviatura de la pian seamănă cu tastatura de la, sau mă rog, tastatura de la vibrafon marimbă seamănă cu cea de la pian. Da, să mă gândeam, de la clapele de pian la bețe, cum spuneți dumneavoastră și cum spuneți colegii de orchestră. Da, am tot spus că la un moment dat o să iau la instrumente niște clape negre, că toată lumea le zice, dar unde sunt clapele negre? Și să punem într-adevăr niște clape negre, să le deosebească lumea diatonicele de cromatice, da. Au apărut tot felul de vibrafoane acum cu diverse culori și în sensul ăsta mă gândeam așa că ar fi o... De impact? Nu de impact, dar așa, doar de distracție, că nu, oricum e obositor pentru ochi să cânți cu o singură culoare, da, păi cu două. Da, sunetul tot același este. Absolut. Indiferent. Nu modifică cu nimic. Cum ați regăsit Orchestra Filarmonicii Pitești ieri la repetiție? Chiar vorbeam și cu maestru Tiberiu Oprea, sunt foarte mulți tineri și, bine, în formula în care cânt eu acum, adică doar cu corzi, deși, mă rog, am avut ocazia să interpretez și eu alături de Filarmonica Pitești săptămâna trecută, exact. Da, am găsit foarte mulți tineri aici și asta e un lucru foarte bun. Un suflu nou și sperăm să fie din ce în ce mai bine, așa cum trebuie să fie, de fapt. Și colaborarea cu dirijorul Tiberiu Oprea? Eu am mai colaborat cu el, adică nu e prima oară, am colaborat și la alte orchestre, întotdeauna e de bun augur. Foarte bine, ați avut, așa cum spuneați, și în altă parte, și aici. Și anul trecut, dumneavoastră, ați fost aniversat la Filarmonica Pitești cu ocazia împlinirii a 15 ani de activitate artistică. Da, am avut șansa să mergem în turneu cu Power Vibes, în vreo 9 locații diferite, chiar înainte să fie lockdown. Adică... În exact februarie, parcă a fost. Da, după ultimul concert pe care l-am avut la Brașov, imediat, în martie, ultima săptămână din februarie... Martie, început ceva de genul ăsta, așa a fost. Da, și atunci a fost aniversat aici la Pitești. Da. Mă rog, urmau și alte concerte solo care s-au anulat. În lockdown trebuia să am vreo 3-4 concerte cu diverse filarmonici. Asta e. A fost o perioadă foarte grea pentru toată lumea.
A fost o perioadă grea, ne-am întors la familie în același timp. Am pierdut într-o parte, am câștigat în altă parte. După aceea am avut concerte la festivalul de jazz de la Sibiu și copiii au cântat de parcă ar fi fost ultimul concert, tocmai că aveau o sete de muzică impresionantă și asta a fost foarte bine, adică a fost și bine, a fost și rău. Și după aceea, iarăși, au fost concerte, fie la filarmonici, fie în diverse alte formule. În perioada pandemiei ați reușit să compuneți ceva? Pentru că sunteți și compozitori, piesele noastre sunt și cântă. Am compus un concert COVID-19 pe care l-am cântat cu colegii de la Filarmonica din Ploiești. Am avut premiera, da, în care am încercat să surprind exact stările pe care le-am trăit în lockdown, perioada aceea, de fapt. Da. Respectiv angoasă, frică, mă rog, întrebări, regăsirea familiei, că n-au fost numai stări rele. De frică, da, da, exact. Da. Și am încercat să le surprind prin muzică. Și, mă rog, o să mai interpretăm concertul respectiv. Inclusiv anul ăsta o să merg cu el la Bacău. Mi-ar fi plăcut să exemplificați acum, dar nu, din păcate nu mai avem o cameră de filmat, nu mai avem un cameraman. Pentru că mi-a stârnit curiozitatea și mie și cred că și publicului. Să sperăm că vom avea ocazia să-l facem odată. Că poate îl propuneți fi, el va fi de în stagiunea următoare a Filarmonicii. Da, da. De ce nu? Este un proiect la care dumneavoastră v-ați gândit, la care ați muncit și alte compoziții, în afară acestora pe care le cântați diseară. Când ați compus prima oară? Bine, compoziția e un proces elaborat. Amplu, da, și nu pot să spun cu exactitate. Am început cu niște mici piesulici, solo, iar apoi m-am gândit la concertele, că acesta este al treilea COVID-19, mai sunt încă două pe care deja le-am cântat cu mai multe filarmonici, inclusiv aici am cântat anotimpurile. Ce să zic, e un proces de 10 ani la un concert, adică eu le-am lăsat să se sedimenteze, aveam temele în minte, în suflet și la un moment dat a venit momentul în care a trebuit să le pun pe hârtie și atunci te închizi în casă o săptămână, două și numai asta faci. Pentru că e o muncă să orchestrezi, să vezi cum se potrivesc acolo armoniile, unde vrei să duci, în ce zonă, că noi transmitem multe stări prin muzică și suntem responsabili și atunci trebuie să fim foarte atenți cum facem. Da, și atunci când transcrieți o piesă, de exemplu... E același lucru. Da, da, da. Câtă muncă este de la un concert cu foarte multe instrumente la un concert cu, să zicem, păi, pentru vibrafon sau... Una dintre piesele de Cicorea era orchestrată pentru orchestră mare și a fost iarăși o provocare să o reduc practic la orchestră de coarde și percuție, adică la orchestră de cameră, practic. Se poate face, orice se poate face, numai că Trebuie timp. Trebuie timp, trebuie multă muncă și bun simț. Ați spus punctul pe ei. Sunteți cadru didactic, sunteți compozitor, interpret. Când aveți timp să le faceți pe toate? Pentru că ați făcut și masteratul, ați făcut și doctoratul și acum, dacă am înțeles bine, sunteți la dirijat? La curs de dirijat? Am terminat și masterul de dirijat și sper ca într-o bună zi să am ocazia să recuperez și eu semestrul pe care l-am pierdut cu ocazia acelui minunat lockdown. Din păcate, nici anul acesta nu voi avea ocazia, că se pare că iar se închid școlile, așa că vom vedea când se va putea, pentru că eu am făcut acest master ca să am ocazia să și dirijez, nu numai să am o hârtiuță. Mi-ați intuit întrebarea, da? Să aveți hârtia la CV. Exact. Vă vedeți în fața unei orchestre, la pupitrul dirijoral al unei orchestre simfonice? De ce nu? Pentru asta ne pregătim. Numai că, sigur, trebuie să mai treacă un pic de timp. Acolo e vorba de altă muncă, de analiză principal și, mă rog,
și de studiu. De asta vă spun că aștept momentul în care să pot să refac semestrul respectiv. Așa, una e să studiez cu pianul și cu maestru și alta e să studiezi sau să cânți cu orchestra, practic, să fii acolo și să, practic, instrumentul dirijorului este orchestra. Da. Cu bagheta în mână și în fața exact. Lor. Exact. Ce concert v-ar plăcea să dirijați? Păi, oricum, ceva Beethoven obligatoriu, fie că vorbim de un acompaniament sau de o simfonie, orice, e obligatoriu să treci printr-o simfonie de Beethoven, de ce nu din lumea nouă de Dvorak, pe care am analizat-o și, mă rog, lucrarea de disertație o voi face cu a cincea de Shostakovich, adică voi trece un pic la... și la repertoriul romantic târziu, să zic. Vorbind despre lucrare, pot să spun că dumneavoastră v-ați luat doctoratul cu lucrarea Vibrafonul și creația muzicală dedicată lui de la începutul secolului 20 până în prezent. Până în prezentul atunci. Respectiv. Da, da, atunci, da. În 2014. Da, a fost o muncă destul de grea, în sensul că în primul rând am făcut o bază de date de vreo 250 de pagini cu lucrări pentru vibrafon, am scris la sute de edituri. În același timp, bibliografia, oricum ai fi luat-o, te învârteai în jurul câtorva lucrări, deci nu prea exista bibliografie și atunci a trebuit să fac niște corelații cu filozofia și cu alte domenii. A fost interesant și în același timp, bineînțeles că am și analizat câteva lucrări, fie că vorbim de vibrafon solo sau vibrafon integrat în ansamblul cameral sau ansamblul orchestral. Sau am discutat de asemenea despre concertele de vibrafon solo și orchestră, care erau scrise până la momentul respectiv, între timp au apărut mult mai multe, bineînțeles, că s-a dezvoltat foarte mult literatura. De specialitate, de specialitate. Da. Am încercat să acopăr un gol în literatura de specialitate, că nu prea existau foarte multe lucrări scrise despre acest instrument. Și, fără pretenția de a fi exhaustiv, am încercat să aduc cât mai multă informație care să poată fi folositoare elevilor și studenților, de ce nu și profesorilor și criticilor muzicali și oricui are... Vă gândiți să o publicați? Nevoie. Voi publica niște cărți din ea pe subiecte, niște analize pe care le-am făcut. Sigur că sunt, oricum, nu sunt foarte multe lucrări scrise de compozitori români și era obligatoriu să mă aplec asupra lor și să le prezint în analiză. Voi scoate o carte cu aceste lucrări și, mă rog, mă gândesc la mai multe chiar, că e destul de amplă lucrarea și îmi permite să o pot face așa cumva defalcat, să fie pe subiecte. Poate o faceți după ce o publicați, poate veniți și o lansați aici la Pitești și o exemplificați cu un concert cu câțiva elevi, studenți. De ce nu? Cine știe? Urmează. Deocamdată e și aici nu vreau să mă grăbesc, că știți că nu e, dacă te grăbești nu iese un lucru bun. Vreau să le fac pe liniște, că de obicei totul se întâmplă în ultima clipă, fiind foarte multe lucruri de făcut. Așa este. Vorbiți-ne un pic despre perioada în care ați participat la concursurile din Franța, când ați fost atunci. Ați fost apoi la Salzburg, cu o perioadă foarte frumoasă. Da, practic am luat contact cu realitatea, pentru că noi cumva... Bine, între timp lucrurile au evoluat, trebuie să spunem lucrul ăsta și la noi în România, și din punct de vedere al profesorilor și al elevilor, dar mai este mult de parcurs ca să ajungem la nivelul la care trebuie să fim dacă dorim să ne comparăm cu cei de afară. Știu că sunt unii profesori care nu doresc asta și vor să fie totul închis aici, ceea ce nu e în regulă. Asta am vrut să spun, nu e bine. Da, nu e bine. În sensul ăsta, la
cursurile pe care le organizez, am încercat să aduc și profesori din străinătate și am reușit acest lucru, tocmai pentru a avea elevii și studenții și alte opinii și a vedea și altfel cum e, că nu trebuie să fie numai ca mine. Da, și în eventualitatea în care ei hotărăsc apoi să plece în afară. Da, și referitor la concurs, concursul, într-adevăr, concursurile internaționale sunt o piatră de încercare pentru orice instrumentist și cred că oricine ar trebui să încerce măcar o dată o asemenea experiență. O asemenea experiență, pentru că te face să știi exact unde te afli în momentul respectiv și ce mai ai de făcut și așa mai departe. Adică te pune cumva în fața adevărului, să spun. Iar cu profesorii minunați cu care am avut ocazia să lucrez la Salzburg, Peter Sadlo și Bogdan Bocanu, dacă Sadlo, din păcate, s-a dus la Anger, nu mai este printre noi, iar Bogdan Bocanu este un solist de talie internațională. Când ai ocazia să lucrezi cu astfel de muzicieni, nu poți decât să alegi calea pe care au umblat și ei, să spun, în sensul că trebuie să muncești foarte mult, să ajungi la niște rezultate foarte bune sau să faci altceva. Adică acestea sunt opțiunile. Foarte multă muncă sau... Cât de mult contează mentorul? Păi eu cred că e cel mai important, pentru că trebuie să-ți dezvolte dragostea pentru aceste instrumente și să te facă cumva să studiezi mai mult, pentru că încă văd o mentalitate, și aici nu e neapărat vina profesorilor, în școala românească încă se fac două piese sau o piesă pe semestru și câteva studii, adică asta e programa. Da. E mult prea puțin, că în viața reală n-ai cum să faci. Cum ar fi să faci două piese pe an? Nu poți să trăiești în felul ăsta. Adică suntem cumva puțin în urmă din punctul ăsta de vedere, dar, mă rog, repet, nu-i vina profesorilor, e vina sistemului și va trebui schimbat. Probabil lucru. Niște propuneri undeva la minister, la cei care fac... E lung drumul acesta. Cred că cel mai simplu e prin puterea exemplului și în momentul în care ai elevi studenți, să faci mult mai mult cu ei decât se face la școală, tocmai în ideea asta. Da, și nu, studiul individual. Repet, nefiind vina profesorilor, așa e sistemul făcut. Sunt convins că și profesorii lucrează cu ei foarte mult, numai că e puțin să faci două piese pe an sau pe semestru, nu mai știu exact cum e, pe semestru și câteva studii. Da, am înțeles. Ați fost inițiatorul primului festival internațional de vibrafon de la București. Da, vremuri frumoase. Cum s-a născut ideea și cum a devenit realitate? Am vorbit cu câțiva colegi de-ai mei de renume mondial pe care am avut ocazia să-i aducem la București și am avut și sprijinul colegilor noștri din Societatea Română de Radiodifuziune, orchestrele și corurile radio și așa mai departe, care au participat la proiect. De fapt, am reușit să integrăm în stagiune acest festival și, da, sigur, au fost niște vremuri minunate, greu de organizat, dar am dus-o la bun sfârșit, au fost foarte multe concerte, întâlniri între și studenți, mă rog, am propus și la conservator, dar nu s-a materializat întâlnirea dintre toți soliștii care au venit și studenți, nu a fost deschidere pentru... Păcat. Da, exact păcat. Ce spuneam mai devreme, da. De sistem. Da, dar, mă rog, cine a dorit să vină la concerte a văzut ce era de văzut și au ascultat, adică au luat contact și cu o altă realitate decât cea pe care o știm noi aici, ceea ce e foarte bine. Ce să zic, a fost minunat că am reușit să aducem aceste instrumente în diverse combinații de ansambluri camerale sau orchestrale în fața publicului, că nici publicul nu e foarte obișnuit cu familiarizat. Familiarizat, da. Și atunci
Mă rog, eu încerc să fac acest lucru de vreo 15 ani, au fost anul trecut de când am avut primul concert solist cu orchestra, așa sunt mult mai mult, sunt vreo 20-20 și ceva. Dar eforturile mele sunt constante în acest sens, aduc muzica acestui instrument în fața publicului ascultător. Și bineînțeles că cu ocazia acelui festival am avut mult mai multe concerte, ceea ce a fost minunat. Apoi a urmat și festivalul de percuție, după 2 ani unde iarăși am reușit să aducem niște ansambluri de percuție destul de bune și am avut plăcerea să avem o sală plină la ultimul concert. Ba chiar a trebuit să așteptăm 30 de minute pentru că erau vreo câteva sute de oameni la coadă la bilete. Mă rog, erau și biletele online la început în acel moment și nu erau cultură în acest sens. Nici acum n-aș putea să spun. Se cumpără o parte de bilete online și o parte la casa de bilete. Omul preferă să vină să-și aleagă locul de pe diagramă. Numai că atunci, vă dați seama, am așteptat că erau câteva sute de oameni și n-am putut să începem înainte să intre toți în sala de concert. Deci, din punctul ăsta de vedere, cred că a fost o reușită. Mai departe, trebuie să încercăm să vedem unde și cine susține astfel de proiecte în ziua de azi, pentru că nu e ușor să faci un astfel de demers, dar nu e nici imposibil. Deci se poate face. Apropo de ceea ce spuneați de vibrafon și de alt instrument, ați avut un concert, ați avut un proiect cu Marius Mihalache, cu acordeonul, cu acordeonistul. Nu, cu Fernando Mihalache. Cu Fernando. Da, sigur. Accord Vibes este un proiect care anul ăsta am împlinit 10 ani. Am și fost la festivalul de jazz de la Sibiu, invitați. Și da, e un proiect de suflet care merge înainte, ceea ce e foarte bine. Întâlnirea dintre aceste instrumente e absolut minunată. Timbru de acordeon cu timbru de vibrafon și contrabas. E ceva inedit și în același timp foarte frumos. Am avut multe concerte de-a lungul acestor 10 ani, am fost cam la toate festivalurile din țară, am fost și în străinătate, adică ne-am desfășurat activitatea înainte de pandemie, cel puțin. Ați avut din plin concerte atunci. Da. Și un alt proiect a fost cel legat de flaut, acordeon, pian și contrabas. La ce proiect vă referiți? Maxim Quartet. Nu, acolo este tot proiectul lui Fernando, dar am avut într-adevăr, înainte să fie în formula actuală Power Vibes, a fost un proiect și cu flaut și cu instrumente de percuție, a fost cu muzică de film, a fost cumva în zona aceea a fost proiectul respectiv. Am mai fost, în schimb, am avut tot cu Accord Vibes și cu Anca Țurca și eu. Am reușit să facem un compact disc cu muzica lui Piazzolla, că tot vorbim despre Piazzolla. Sigur, vremuri frumoase care au fost tot înainte de pandemie. Aveți 6 compact discuri înregistrate până acum. Da. Cu Accord Vibes sunt 2, Piazzolla Jazz Tango și unul cu muzica lui Richard Galliano, Jazz Muset. Iarăși o muzică specială, valsurile franțuzești reinterpretate în maniera lui Richard Galliano, iar noi am reușit să facem aranjamentele pentru formula noastră de trio, ceea ce e foarte bine. Ultimul compact disc este Anotimpurile, despre care v-am povestit, pe care l-am scos interpretate la și aici. Editura Casa Radio, da, cu colegilor noștri. De asemenea a fost primul concert Vibraphone, primul CD Vibraphone Concertos cu Emanuel Sejourné și Neirozauro. Și au mai fost a fost acesta cu Power Vibes de care v-am povestit, cu Azul se numește, este titlul uneia dintre piese, și Colinde Clasice, acela a fost de fapt primul disc cu
cu Adrian Naidin acum foarte mulți ani. Întotdeauna concertele de colindă prind. Adică da, mă gândesc că sunt mai vândute aceste CD-uri decât celelalte, pentru că se adresează unui public mai larg. Așa m-am gândit și eu în acel moment și, într-adevăr, fără foarte multă publicitate, s-au dat destul de repede discurile. Poate nu din primul an, dar oricum în al doilea an nu mai erau. A trebuit să le republicăm la un moment dat, pentru că există cerere. Gândiți-vă și la o altă variantă a acestui CD, dar și cu un solist vocal. Cum spuneați că ați avut colaborarea cu Anca Țurca și eu. Da, păi oricum și pe acesta el a și cântat și cu violoncelul și cu vocea, deci a fost foarte interesantă combinația. Da, sigur, există loc de mult mai mult și cu mai multe instrumente de percuție și cu un solist vocal, de ce nu? Sigur, ne gândim. Și vă așteptăm și cu acest proiect la Pitești. Cu drag, oricând revin. Vă las pe dumneavoastră să vă promovați cum vă promovați vibrafonul, instrumentul, să promovați concertul din seara aceasta. Oare mai avem timp să aducem oamenii în seara de concert? Ok. Păi, ce pot să spun? Vă așteptăm cu drag la un concert atipic și frumos în același timp, cu o muzică adresată publicului larg, care cu siguranță ajunge la sufletele noastre. Mulțumesc din suflet și mult succes din seară! Să fie, Doamne ajută! Mulțumesc și dumneavoastră, dragi prieteni, vă dau întâlnire săptămâna viitoare, numai bine!